Bună dimineața! Mergem la clienta noastră, Genna, să facem o gătire în timp real și o să vă arătăm acolo cam cum se pregătește acasă la client. Astăzi am ales împreună cu doamna Genna să facem niște preparate destul de simple, dar pe atât de delicioase și de sănătoase. Avem niște lipii, să zicem așa, subțiri, pufoase și foarte delicioase, pe care le vom umple cu acest mix de pulpe de pui marinate în iaurt cu legume și cu măsline. Un al doilea preparat pe care l-am făcut astăzi este o tartă quiche mediteraneană cu ardei, ceapă verde, brânză de capră, ulei ăsta, măsline fără simburi și, bineînțeles, un quiche royal pe care se poate mânca tot așa la prânz, lângă o sălățică marinată de noastră simplă. Iar un al treilea preparat de astăzi este faimoasa mini brioșe cu morcov, glazurată cu un sos de vanilie. Aici am făcut sosul de vanilie în locul frostului care se face din crema de brânză Philadelphia, la cererea clientei, și cred că o să fie foarte bun. Atât pentru astăzi, vă mulțumim!